că e foarte rău. Nu e foarte rău, e foarte bine, crede-mă. Bun. Ridici genunchi și braț opus. Revii. La fel faci pe partea cealaltă, da? Hai să vedem. 1. Revin. 2. Și 3. Bun. 4. Ține brațul drept. 5. Hai, Roxana. 6. Ai o problemă, să înțeleg. Eu am două mari probleme la emisiune. Se vede. Părul Așa. și pantofii cu toc. Perfect. Haide. Și pe spate culcat. Da? Picioarele apropiate. Asta e un exercițiu care îmi convine, să știi. Sunt convins. Uberu pregătește cadru cancan. Bun. Ridicăm trunchiul în timp ce picioarele merg sus și se depărtează. Cu brațul venim între, după care revenim înapoi pe sol, da? Haide. Hai odată cu mine. 1 și 2 și 3. Bun. 4. Haide, întinde piciorul, nu ridica trunchiul prea mult. 5. Bravo. Și 6. Radule, am ieșit din post. Și 7. Și 8. Câte medalia? Avem nevoie de fete care să țină pompoane în mână sus. Nu, ne pare rău. Hai, jos, sus, bun, excelent. Să-mi lasă ceasul, haide, fii să uită la ceas când lucrează cu mine. Bun, și revin apoi, da? Schimbă piciorul, pune piciorul de dreapta pe față. Perfect. Hai, piciorul din spate ridicăm în față și revenim. Hai, abdomenul inferior, totodată umărul, 4, și 5, și 6. Haide, încă două cu mine. 6. Perfect. Bun. Rămâne cu piciorul de la spate. Vreau să vină flexat pe lateral. Poți face exercițiul ăsta chiar cu fața spre cameră, da? Să dăm un pic de stil. Exercițiul. Bun, piciorul la spate. Mai aducem pe lateral. 5. Bun. Și 6. 8. Respirăm. Haide, odată cu mine. 3. Și 4. Perfect. Și 7. Bun. 8. Super. Respir. Foarte. Mi l-a făcut mama și ce cozona. 3. 2. Și. Da? 2. Hai, și. 3. 4. Hai, Roxana, haide, odată cu mine. 5. Și 6. Haide. 7. Perfect. Bravo. Ce tare multă! Abdomen cu răsucire, atingem genunchiul. Expir, inspir, 3, 4. Pe abdomen acum, vârfurile trebuie să atingă solul, toată podul palmei pe sol. Acolo. Ridicăm, controlată mișcarea și revenim. Lucrăm pentru fesieri. Foarte bune cadrele, foarte bune cadrele. Sus și menținem sus, cotat, apropiat, 5, 6 și revenim. Înainte, 1, 2, puțin mai înainte, acolo. Ridicăm bazinul sus, controlat și revin. Și 1, 2, foarte bine, revin. Abdomenul strâns, revenim. Sus, bravo, revin. Și menținem sus. Stau, 2, 3, 4, 3 și revenim. Foarte bine. Și stau. Sus piciorul, trag genunchiul la piept, sus brațul, trag genunchiul la piept și revin. Bun, încă o dată, un pic mai repede și... Amuzase mutare abdomenul, trag genunchiul. Am întins. Bine, hai, stau, sus, bun. Trag genunchiul și întind. Super, și ultima. Și jos, stau, trag genunchiul. Bun, și am revenit. Sus, încă 2. Bine, acolo. Sportului, mulțumim! Ieri în față, Dani. Și sus, și ultima, jos. Am revenit, flexăm, triplu ramat și sus. 3, 2, hai încă o dată, un pic mai repede. Și jos, super, bine, și sus. Up, 2, și ultima oară. Și 2, și trag cotul, 3, 2, 1, bun.
Mă îndrept.